Teoria agentului economic rațional și a piețelor eficiente susține că dacă ai de ales între două produse care îți oferă aceeași garanție, iar unul are avantaje față de celălalt, cum ar fi un randament mai mare sau o lichiditate mai bună, atunci investitorul rațional va alege întotdeauna pe al doilea produs, cel care îi oferă un randament mai bun în aceleași condiții de garanție. Dacă ar fi așa, însă, nu s-ar întâmpla treaba asta. Populația are plasat de 20 de ori mai mulți bani în bănci decât în titlurile de stat Fidelis, în condițiile în care sumele plasate de populație în titlurile de stat Fidelis au crescut semnificativ în ultimii ani, depășind 3 miliarde în cursul anului 2024. Ei bine, în timpul ăsta populația are 60 de miliarde în bănci, în depozite asigurate sau nu. Nu toți cei 60 de miliarde fac obiectul asigurării oferite de Fondul de Garantare al Depozitelor Bancare. Cu alte cuvinte, populația acceptă să țină banii la bancă pentru garanția statului, acordată de stat, până la pragul de 100.000 de euro, dar este de 20 de ori mai reticentă să investească în titlurile de stat, care sunt natural garantate de același stat care garantează și depozitele, titlurile de stat oferind 2 sau 3 puncte procentuale de dobândă peste depozitele bancare, nefiind limitată garanția și nici dobânda la 100.000 de euro, cum este în cazul depozitelor bancare, oricâte titluri de stat cumperi și tranzacționezi pe bursă, ele sunt garantate integral. Și, ultimul lucru, spre deosebire de depozitele bancare, când pierzi dobânda în cazul în care lichidezi un depozit înainte de scadență, în cazul titlurilor de stat, păstrezi dobânda până în ziua în care le vinzi. Vă spun că nu există niște riscuri legate de titlurile de stat. Dimpotrivă, am avut un episod anterior dedicat pe larg acestor riscuri și am dat câteva exemple distractive cum poți să pierzi mai mulți bani investind în titluri de stat austriece care nu dau faliment, spre deosebire de titlurile de stat argentiniene care au dat faliment. Totuși, din punctul de vedere al comparației depozit bancar, titluri de stat Fidelis, ai același profil de risc, ai același garantor, o sumă garantată mai mare, o dobândă mai mare și abilitatea, avantajul de a păstra dobânda până în ziua cât ai deținut, pentru toată perioada când ai deținut titlurile de stat. Din punctul meu de vedere, este un no-brainer. Tot așa, by the way, mi se pare și diferența între titlurile de stat Fidelis și titlurile de stat Tezaur. Când punem unul lângă altul într-un tabel toate caracteristicile, toate avantajele, toate trăsăturile emisiunii Fidelis și emisiunii Tezaur, această comparație este făcută de Valentin Nedelcu, foarte frumos sintetizat, nu sesizez niciun motiv pentru care cineva ar cumpăra Tezaur în loc de Fidelis. Dacă ai și făcut pasul mental către titluri de stat ca instrument, Fidelis are numai și numai avantaje față de Tezaur. Singurul aspect la care ne-am putea gândi că prezintă un avantaj în cazul titlurilor Tezaur este că, fiind ilichide, pe scurt, nu te poți atinge de ele. Dar dacă tu te uiți în oglindă și zici, mai bine să pun banii undeva unde nu mă pot atinge de ei, decât să am toate avantajele
date de o piață de capital modernă, bănuiesc că ai putea să spui chestia asta dacă te îndoiești atât de tare de abilitatea ta de a rezista să nu spargi banii ăia cândva mai încolo. Dacă ăsta e motivul care te duce către titlurile de stat tezaur, cred că ar fi bine să petreci un timp aducându-ți aminte pentru ce investești. Care sunt avantajele pe care crezi că ți le-ar aduce să ai mai mulți bani, să acumulezi bogăție sau să păstrezi mai mult din bogăția pe care o ai. Țineți minte că în anii anteriori titlurile de stat au oferit o dobândă inferioară inflației, deci nu câștigai nimic, ci doar reduceai rata de scădere. Dacă v-a atras atenția acest clip, vă aduc aminte că am o serie întreagă despre obligațiuni, titluri de stat, instrumente cu venit fix, care tratează atât caracteristicile, felul cum ele se tranzacționează, ce trebuie să știi ca bază, dar și riscurile și invitația de a analiza, de a acorda șanse ideii de a investi în obligațiuni corporative, așa numite junk bonds, ca alternativă mult mai bună decât titlurile de stat. Sunt Cristian Logofătu, finanțist și investitor cu 20 de ani de experiență pe piețele internaționale, antreprenor cu experiență de 18 ani, timp în care am fondat una din puținele companii din lume cu 17 ani de creștere neîntreruptă, și Ironman. Am participat la 10 de competiții de anduranță, dintre care 9 curse pe distanța de Ironman și 13 pe distanța de half.